Salutare toată lumea, eu sunt Andrei și astăzi cum CSGO. Îmi pare rău că vorbesc așa întrerupt, dar așa vorbesc eu. Am probleme de sănătate, bine, nu e grav, dar așa am născut. Deci, astăzi jucăm CSGO, sunt polițist, după câte vedeți, și pe canal o să fie numai gaming, adică fără vloguri, fără prostii de alea. Vreau să fie un canal separat, toate și prostii de astea. Deci ce să că o să dureze un episod de cam 25-35 de minute, că după cum vedeți, o rundă de asta durează aproximativ 2 minute sau așa ceva, 2-3 minute. Și din greșeală am dat G și mi se pare că mi-arată asta arma. Nu uit-o pe jos. Și deci CSGO 25-35 de minute pe acolo bate. Eurotrack simulator cam 20-25 de minute. Eu o să fac și alte serii de gaming, ceva strategie, îmi plac jocurile alea, îmi plac multe tot. Dacă vezi Assassin's Creed, dar am ajuns la o misiune la vreo 50%. Deci aici era o ușă și eu când m-am apropiat de ea cu un amic, amicul ăla a căzut prin pământ și n-a deschis ușa pentru misiune și am încercat cu diferite crack-uri, cu mai multe. N-a mers. Am încercat vreo 3 zile la rând să descoperă. Problema n-a fost să fie. Mor, mă. Bă, da. Da. Cred că ne bat teroriștii. Cred că ne bat teroriștii. Nu știu, am o presimțire de asta. Odată. O să postez și Minecraft. O fac o serie nouă de Minecraft. Să nu zici că mi-am dat game mod sau... Mie nu-mi place să joc un joc cu coduri, cu toate căcaturile. Mă, dacă te pricep și crezi că ești tare bun în jocul acela, joacă, frate, fără coduri. Și la CS ăla vechi, 1.6, toți copiii aveau coduri. Nu puteai să intri pe un server că te vreau prin perete. Și ce să faci? Jucam și eu pe un server, aveam un server, bine, n-aveam eu. Aveam unul la favorit care, bă, deci nu era niciun codat acolo. Niciunul. Și am jucat până în ziua în care s-a închis serverul. Nu știu ce au avut și... Bă, am căutat, dar n-am mai găsit. Opa! Și așa m-am axat mai mult pe... N-a murit ăla. Da. Eurotrack Simulator, NFC, în general jocul cu mașini, joc și eu zic că sunt
bunice la jocurile alea. La shootere nu prea mă pricep. Adică mă pricep cât de cât am terminat cam toate Call of Duty-urile și am terminat cu succes. Ce să mai zic, da, în general am jucat toate jocurile astea care mi s-au părut mie că merită jucate și altele mi-a dat o impresie bună, altele nu și pana mea. Am jucat, am terminat, am șters, am luat altele și m-am jucat. Eu de mic îmi place să joc pe calculator. Bine, îmi joc de foarte mult timp. De era vreo 8 ani pe calculator și mă uitam la mulți youtuberi. Și mă uit în momentul de față la foarte mulți youtuberi în fiecare zi. Gaming, chestii de astea. Și am zis, dacă eu nu pot să fac altceva, altă meserie, de ce să nu fac asta? Măcar să încercăm. Și uite că cu încurajări, cu alte chestii, a deschis și eu un canal. Nu știu cu cine, dacă pot să trăiesc din asta, dar măcar încerc. Ăștia săraci youtuber din România, cum ajung 100.000 de abonați și tot felul de... Așa. Eu de ce n-aș putea? Adică am stat și m-am gândit. Nu e ușor. Din primul să faci abonați și căcaturi astea. Am zis că în vreun an o să pot și eu să mă ridic. Și da, asta. M-am apucat cu altceva nu pot să fac decât foarte mult la calculator mă pricep. Ce să zic? Sunt bun. Da. Nu știu, dați-mi un joc care să mă surprindă graficul și îl jucăm. Dacă merge pe calculator, eu zic că merge orice joc. Îl jucăm, facem o serie, terminăm jocul cu succes. Și da. Vreau să vă zic că n-am niciun amic de ăsta youtuber să mă ajute cu promovări, cu chestii. Am început singur de capul meu. Am zis, dacă ești ceva, ies, dacă nu. Hai, măcar încercăm. O viață are unul. Sunteți, Dacă aveți lag, nu-i de la jocul, e de la programul de filmat. Da, și e de la programul de filmă și tot așa nu pot să joc ceva full screen, că se blochează jocul, adică nu se blochează, mă aud doar eu când joc și da, desktop-ul meu, adică nu văd ce joc și altele. Că dacă postez doar un anumit joc, cred că nu vă place. Nu știu, zic și eu.
avem și noi bani de bombă. Da. Avem bani de o bombă. Suntem săraci, suntem cu pistolul. Mă gândesc să fac o serie cu NFC. Ce ziceți? Ar prinde bine pe canal? Ha? Sau GTA San Andreas multiplayer. E vechi, e jocul, dar multiplayer e bazat. Adică mie îmi place foarte mult. Joc și în momentul de față e un joc genial, poziție și Assassin's Creed 1, 2, 3 mi-a plăcut. Revelation ăla a fost cel mai tare Assassin. Ăsta Unity mi-a plăcut, dar foarte multe ori bucur, adică dacă te urcai pe o casă, cădai în pământ, în vid. Da, și nu am plăcut genul ăsta și am șters, avea prea multe buguri. Hai mă, nu mai muriți, tot teroriști. Tot teroriștii. Nu mai pot. Teroriști peste tot. 13. Și o să postez o dată la 2 zile dacă n-ați văzut videoclipul precedent. Diferite jocuri. Și ce mă enervează cel mai tare la cantarul ăsta este că ține oriunde prea mult. Și dacă stai să facem video să-l încarci pe YouTube, ține cam 3 ore. Și de asta încerc să trag de timp, să nu le fac prea mult, dar n-am cum. Da, 8-1. Mai joc și FIFA, dacă vreți. FIFA, bag FIFA. Nu știu, dar întâi să strângem mulți abonați. Cred că pe la 100 de abonați fac primul live. Să vedeți și voi. Deci, dacă putem să strângem 100 de abonați, e chiar ca lumea. Așa. Deci avem un obiectiv de completat, 100 de abonați, un live și nu poate tot așa. Dar întâi să îi facem. E ușor de dat din gură și după aia. Da. O să facem serii de NFC, Call of Duty, mai multe. Bine, dacă vreți. Dacă vreți 2 jocuri, pe mine nu mă deranjează. Poți să văd și doar Minecraft. Dar zic că vă plictisiți și na. Unde-i mă mai? Unde-i mă? Nu era aici. Da. Hai că mai avem și noi o rundă sau 2 runde și... Da.
Hai mă, stai să mirosim și noi un deagle. O grenadă, că nu mai avem. Și gata, suntem pregătiți de luptă. Nu știu, CSGO-ul ăsta mi se pare bine, e un joc, dar trebuia să fie gratuit, să-l poți juca online. Dar se poate numai dacă îl cumperi. Și după câte v-am zis, nu-mi place să cumpăr jocuri, că jocul acela apare pe Fires în 2 luni și ce fac? Dau 100 de lei pe un joc și da. Acum să văd. Unde sunteți? Unde sunteți? Unde sunteți? Unde-i bomba? Hai că am câștigat și eu o rundă și am pierdut-o. Da. 9-2. Sper să fie ultima rundă, că nu știu cât am filmat. Am un timer, că merendă să-mi iau, că abia m-am apucat și cine are din primul episod timer și tot felul de margini pe canal și tot felul de căcaturi. Unde sunteți, mă? Poate vă plictisiți, poate nu vă plictisiți, poate vă place, poate nu vă place. Și dacă nu vă place, nu vă uitați. Dacă vă place, uitați-vă și tot așa. Care dă, mă? Să dai, mă, firai. Dacă te-am luat, te-am luat, te-am luat. Ce faci, Goguri, aici? Te-am prins. Reușim? Nu reușim? Am reușit. Am reușit să luăm și ăsta. Să ne luăm o bombă. Nu luați anul că vă rup. Sper că n-ai și prea lung videoul. Dar ce să fac? Ăsta e CSGO. Cum v-am zis, maximum la episod la CSGO e de 35 de minute și minimum 25 sau cam. Da. Fail. Am dat fail. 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 Probabil am logoree, dar în videoclipuri trebuie să vorbești. Că dacă nu vorbești, nu se uită nici bunica la tine. Și cine râde de episodul ăsta, nu știu. Dar nu râde nimeni, că sunt și alții cu voci de pinguin, de tot felul de râs de te cași pe tine și tot felul. Nu e un motiv de râs sau ce faceți voi. Acum, important e să vă uitați
Dacă nu vă uitați, uh, da. Episodul ăsta l-am filmat termin imediat episodul, că nu știu când e runda finală. Tot mă bate la... Mamă, ce mă enervează CC-ul ăsta. Mai nervi îmi face, mamă. Vezi? Dacă te-ai apucat de YouTube. Dar acum vreau să fiu puțin amuzant, că tot video am părut serios și să facem și noi mișto, puțin așa. Opa, unde te duci, mitică? Aoleu, am murit. N-am murit. Hopa, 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 hopa. Hopa, am murit. Dă, Doamne, runda finală. Dă, Doamne, runda finală. Probabil vorbesc stricat. Da. Asta e... Să... Bă, dar nu mai dau și să o dată runda finală. Că deja filmez de vreo 20 de minute. Și nu vreau să fie prea lung. Să... Nu vă uitați, să... Bine, recomandat este să vă uitați. Ia. Hai mă, runda finală. Hai mă. Este, tată. Hai pe ei. Pe ei, căruții mei. O să ne luăm grenadă. Să ne luăm pistol. Și hai pe ei. Îmi place să vorbesc mult. Da. Ca să nu vă plictisiți. Ha. Hai să terminăm și noi episodul. Sper să ne bată acum. Teroriștii prima dată cum vreau să ne bată. Ca să termin și eu... Ca să termin și eu episodul, că deja filmez de 5 ore. Mă, unde căcat ești, mă? Da. Uite pe unul acolo. M-a luat. Mamă, cred că stai la încărcat 3 ore jumate. Că stai sigur a ieșit de 35 de minute. Sigur. Ce-a dat o... Da. Bine, mă. Direct în cap le-a dat. Nu se poate iar. Așa, mă, tată. Păi, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați un like, un share. Eu am fost Andrei și până data viitoare vă salut. Pa!